fără rap, ce să fac? Aici pe maestru, regelii nostru, domnul maestru, regelii nostru. Am degenerat pe tot pe live-ul ăsta și gândiți-vă că nu sunt beat. Yeah. Oh yeah. Mă sună Moni Colin, dar ce brăzcoane, mie nu-mi pasă că banul când vine pe ecran mă așteaptă acasă. Orice ar fi, respect comunitatea în continuare. Nu ca Preda, da, Donat, varză frățioare. A vrut să ajungă în top, cu varza ridicat. Dacă omul este acasă, doarme supărat în pat. Nu contează, respectă pe fi respectat. Dar pe Preda trebuie să-l faci, varză la murat, yeah! Dau în continuare, coane, las că e bine. Cum o dau părime, fine, coane, nu te poți abține. Da, zic, dă bine, dar pentru toți, când mă uit la Preda, dă la spate maro la kilos. Când mă uit la Preda, dă mănâncă doar gomboți. Las-o așa. Eu am avut încădere băcoane de când eram mic, într-un polonic, beam ciorbă la plic, acum mă complic. Ce pot să zic? Da, e cel mai tare Chido Stelian, care a donat, ne-a turnat ciment în casă. Sau poate pot să zic de varză, dar este Preda acasă. Lasă-l, coane, că s-a crispat. Toată viața lui de varză a donat. Yeah. Zice turtă Ionuț și că n-avem ce mânca, dar dacă ți-arăt contul plângi tu și mai cânta. Dar las-o așa, coane, ești un hateranos. Bă, da, prostie, las că e bine. Nu mă interesează ce crezi despre mine. Știu ce am făcut, ce e bine, ce e rău. Dar eu am continuat, un hater pe la spate și acum am conturile pline. Au! Las că e bine, dau în continuare. Ia, dar trebuie să schimb astea pe aici. Mă bat cu zambilili. De scrie neagule păceat. Dar mai amintești de lui când păzeai roșiile, dar dă răsat. Zice unul să fac piesă frățioare, dar dacă n-am bani și mă doare. Ali zice că mâncăm și noi. Ce mănânci, mă? Moroi? Yeah. Twist? Zice mă că ca pe balustradă, dar ți-amintești cu tactul ăla de stă pe stradă. Bea prea mult, e un bețiv infect. Îți iese herpes după bași faringosept. Imogene fătuc simulator. Hai să schimb ăsta că nu-mi place. Auzi ce a zis Delic, muie la cai, așa zicea cineva până a ajuns să simtă pușcăria. Dau în continuare pentru toți, zice Pep, că-ți de, așa spune tu la nepoția. Patri Florian râde. Da, amintești când dăteai clipuri cu unul care cădea, știi ce zic, după motocicletă și ai mițit? Era de fapt altul și te-am ginit, ia-uzi. A căzut mamaia pe balotul de fân. Îmi amintesc de când eram mic, eram jupun. Bă. Vreau să-i dau dis lui gagica mea coaie. Îi dau distrag lui gagica mea coaie. Ești prost? Îi dau distrag lui gagica mea coaie. E pentru tine. E pentru tine când am pus ulei în roșii și m-ai înjurat. Ai dat cu mine în pat. Am cea mai tare iubită. Eu când mă bate, mă pun în colț că îmi e frică. E cea mai tare, are brațul, spui că e cald, dă la pe supozitoare. Am îndurat prea multe. Lumea vine acum, Adriano, să te înfrunte. Suntem o armată, toți. Dar ne bați cu curul peste chiloți. Hai, am avut da și gagică. Bine dracu că nu se uită pe live. Cât de prost pot să fiu. Doamne ajută. Am avut gagică și a plecat într-o secundă. Stai să vezi ce zic. Știi, Adriano, că tu ești șefa mea. Că dacă n-ai fi tu, eu n-aș avea de ce mânca. Bă. Da, Cosmina, să dea Dumnezeu sănătate, că am nevoie. Da, Cosmina? Mă cheamă cineva. Cosmina 99 întotdeauna la eveniment vin cu altcineva. Da, am iubit, dar Imogen nu mai înțelege nimic. De ce de fiecare dată vii cu altcineva? De ce nu poți să vii cu gagică tu în pula mea? Că nu e bine? S-a săturat gagică tu să te vede cu altul fine. Eu, dacă te-ai duce la insula iubirii, tu ai ce da. Te-ai fute cu ispita. Bă.
Zarcheni, mă cheamă por haine fix, sunt în Târgoviște, da-ți bine. Când te uiți zici că m-a călcat calul fine. Yeah, yeah, dă copita să o suc, dă copita să o suc, că îmi place. Zarcheni, yeah. Sunteți pregătiți cu clubul? Sunteți pregătiți? Yeah, you wanna put that dish in your mouth. Oh yeah. Wish you could slide into my mind and make me mine. Push play replay. Go side and so am I. You wanna slide like dynamite. Your eyes on me, find out with me, baby. Mulțumesc tuturor celor care se prezenți pe acest live de DJ Nebraska, muzică pentru toată lumea. DJ Nebraska, Găoasă Production. Aveți intrare în club, o varză gratuită, domnul Preda, specială pentru voi. Varza este intrarea, ne punem frumos pe canapea, mâncăm varză și ascultăm muzică bună. DJ pe manga pentru toată lumea, Găoasă Production. Blazing up the fire. Yeah! Be good to you. Ridicat e specială pentru Roșcap. Like dynamite. Your eyes on me. Mâine sus! Find out with me, baby. Yeah, next round on you. I'll get that too. Be good to you. My Bă, dar zis că mă păziți. Dracu de camera, dracu, păi. Mai bă, dracu, tipul cu curăția, dracu să fii. Stați mă, corect să-l luăm, n-are cum să se... Dacă vedeți cum sunt monitoarele, ăla e pe perete, în partea aia, ăsta e golul. Mi-e dat scaunul în cur. Taci mă, că rezistă, mă, terminați-vă cu prostiile astea. E rezistentă camera asta. Ce connection ce apare? Merge, mă, tăceți dă-n gură. Nu, e mă, că asta e de la ei, check the connected device. Merge, mă, n-aveți treabă voi cu asta.